40.000 de goluri la acest filtru, fără schimb, 805. Ori 10 sunt calm. Cel mai calm om de pe planetă. Încerc să fiu. 10 ori 927, Cristiano Ronaldo. Nenea. Nu e rău, nu e rău. 5 ori 242. Mandzukic. 6 ori 263. Hai acum, hai acum. Nu mă voi enerva. 3 ori 71. Hugo Boss. Hugo Boss. 507 ori 9. Haide, haide. Lewandowski. 703 ori 9. Au. Nu pot să cred. Nu știu unde să-l pun. Neapărat trebuie să intru în mintea voastră. Ori 7 sau ori 8. Este o decizie foarte, foarte importantă. Ori 7. Așa a spus toată lumea. Nu am ce să fac. 7 ori 439. 4 ori 292. Acum ori niciodată. Te rog frumos. 360. Nu! Nu este 360. Mbappé a dat gol aseară. Mbappé a marcat aseară. Are 361 de goluri. Nu 360. Nu. 361 ori 8. Calculăm și revenim. Astăzi am spus că voi încerca să fiu cel mai calm om de pe planetă. Dar cum să fiu calm? Cum pot să fiu calm când